De cele mai multe ori ne este greu să vorbim despre valori pentru că nu știm cum să le materializăm, nu știm de unde să le apucăm. Scrie în comentarii care sunt principalele 3 valori ale tale, like, follow, să ajungă informația la toți cei care au nevoie. Conform definiției, valorile reprezintă acele principii interne care îți guvernează deciziile, comportamentul, reacțiile în orice context, mai ales atunci când nu ești observat. Să dăm un exemplu. Dacă rolul tău la serviciu este să așezi documentele în bibliorafturi, în ordine cronologică, să știi că una din valorile principale o reprezintă ordinea. Dacă nu ai, și tu și șeful tău vor suferi groaznic. Tu te vei enerva, iar șeful tău te va sancționa. Varianta mai puțin costisitoare este să-i dai un alt rol în care primează alte valori pe care el le are. Dacă vrei să afli mai multe despre cum poți să-ți documentezi valorile asociate rolurilor din organizația ta, scrie în comentarii sau în privat particip și te voi invita la un workshop gratuit. Valoarea înțelepciunii de astăzi poate fi cheia succesului tău de mâine.